Noul antrenor al echipei Săgeata Năvodari, Tibor Selmeș, a supravegheat de pe marginea antrenamentul efectuat de echipa dobrogeană. Ședința de pregătire a fost condusă de secundul Gică Butoiu. Tehnicianul principal are conturat programul echipei pentru perioada următoare. Săptămâna asta să strângem echipa, să avem tot lotul la dispoziție cu care plecăm la Brașov, primul cantonament, unde o să fie o pregătire de bază. Și după aia pe întâi să plecăm cu echipa formată pentru a doua parte a pregătirii, unde avem meciuri. Câte meciuri? O să avem 6 meciuri. Un meci vreau să fac un meci înainte să plecăm, ori în Austria, ori în Serbia. Un meci acasă și după aia 5 meciuri în pregătire. Pentru prima oară au participat la antrenamente și 3 jucători veniți în această vară. Ilie Iordache, 28 de ani, ultima oară la FCM Târgu Mureș. Ionuț Andrei Peteleu, fundaș dreapta, internațional de tineret și junior, 21 de ani, venit de la aceeași grupare. Și portarul Leonidas Panagopoulos, de la CS Târgu Severin. Până sâmbătă, când este programată plecarea în primul cantonament la Brașov, sunt așteptați și alți jucători care să întregească lotul noi promovate.